am și de făcut de transmis de fapt mai degrabă un mesaj celor care au avut comentarii răutăcioase referitor la postările mele pe care le am pe contul meu de TikTok. N-am cerut nimănui nicio apreciere. Pur și simplu am încărcat acele videoclipuri pentru mine personal, pentru a-mi rămâne o amintire și așa consider eu, așa mă ușurez eu de povara asta și așa mi-arăt eu respectul față de persoana pe care am iubit-o și care m-a iubit de altfel. Nu am cerut nimănui nimic, pur și simplu dacă nu-ți place o postare, dai mai departe, nu trebuie să lași niciun comentariu, nici un apreciere, absolut nimic, pur și simplu dai mai departe. În altă ordine de idei, moartea prietenei mele, moartea iubitei mele m-a schimbat foarte mult, enorm de mult. Nu mai sunt omul acela răutăcios care eram înainte, cu ceva timp până se întâmple moartea ei. Probabil că aș fi reacționat într-un mod cu totul diferit și cred că nu v-ați fi dorit foarte mulți dintre voi să mă fi cunoscut înainte. Moartea ei m-a schimbat foarte mult și nu mai vreau să reacționez și să procedez la fel cum procedam înainte, ci pur și simplu blochez acele persoane și le șterg comentariile. Dar nu înțeleg de ce trebuie să lași comentariu. Că nu ți-a cerut nimeni părerea, în primul rând, pentru absolut nimic. Pur și simplu dai mai departe dacă nu-ți place postarea. Nu am cerut la nimeni, nu trebuie să cer aprobare nimănui ce fac pe contul meu personal. Singurii care poate să-mi împiedice postările sunt cei de la TikTok. Atât. Dai mai departe, mă și blochez eventual ca să nu mai vezi de la mine absolut nimic. E un mod foarte simplu. Așa mi-arăt eu recunoștința față de iubita mea, femeia care a împărțit cu mine și bune și rele, și așa mi se pare normal ca toți să apreciem, atât cât timp este în viață și după, persoana care ne-a fost drag nouă, care ne-a lăsat amintiri plăcute. Și nu gata înseamnă că dacă iubita sau iubitul tău a murit, gata, ce să, după 2, 3, 5, 7 zile, o săptămână, gata, te duci, te însori, te măriți, ce să, gata, a murit, gata, ce să, aia e, mi-au cau pe altul. Nu așa. Nu zice nimeni că trebuie să-ți închizi viața, da? Trebuie să ai respect față de persoana care ți-a împărțit timpul ei cu tine,